Astăzi am avut o experiență foarte neplăcută cu Temu. Nu mi-au trimis un scaun, mi-am cerut banii pe el și în loc să îmi dea banii, ia uitați ce-au făcut. Mi-au băgat banii aseară pe credite, iar astăzi mi-au transferat, ca și-au vrut ei, pe cont bancar. Eu nu am cerut cont bancar pentru că știam că vreau să-mi cumpăr alt scaun și aveam nevoie de credite, la care îmi spune că ei au procedat foarte corect. Deci lor li se pare foarte corect să ia decizii cineva în locul meu ce să facă cu banii mei.